Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă. Nu știu dacă o să se audă foarte bine pentru că bate puțin vântul și se aude și marea. Distorsionează un pic sunetul. Sper să se audă. Dacă nu se aude, nu o să public acest video. Însă alte condiții mai bune nu am să filmez pentru că sunt în vacanță, după cum v-ați dat deja seama. Suntem în Gran Canaria de o săptămână. Astăzi este ultima zi întreagă. Mâine, de fapt, o să plecăm. Am venit, după cum vă spuneam, cu o ofertă last minute și este extraordinar de bine. De fapt, eu așa mă entuziasmez de fiecare dată când mergem undeva. Oriunde sunt, oriunde mă aflu, văd partea bună a lucrurilor, dar aici, în insula asta, chiar este deosebit de frumos și nu mă așteptam să fie o vreme atât de bună. Practic este vară încă. Și ce mi se pare surprinzător este faptul că și apa oceanului este extrem de caldă. Am făcut baie în fiecare zi și nu am avut senzația aceea că îți îngheață sângele în vine atunci când intri în apă. Cafeaua am băut-o de mult, am băut-o de vreo 2 ore, acum este ora 11 și beau un cocktail, Sex on the Beach, un cocktail pe care l-am cumpărat de la supermarket. Și care este foarte, foarte bun. Așadar, am venit cu o ofertă last minute, prețul a fost, bineînțeles, foarte bun. Era o reducere de 61%, dacă țin bine minte, 329 de euro, nu de euro, de lire am plătit, cu zbor de la Birmingham în Gran Canaria, în aeroportul din Las Palmas, fără niciun fel de masă, deci doar transport și 7 nopți de cazare și am luat suplimentar mic dejun, care a mai costat încă 50 de lire de persoană. Deci, practic, am plătit 379 de lire de persoană și în prețul ăsta mi se pare că am făcut o afacere foarte, foarte bună. Hotelul este fain, este situat în stațiunea Bahia Feliz, pe care nu aș recomanda-o neapărat dacă vreți să veniți în Gran Canaria, pentru că nu are plajă cu nisip, așa cum este aceasta pe care ne aflăm noi acum. Acum suntem pe Playa del Ingles. Așa se numește plaja asta, are vreo 3 km lungime și este foarte lată, un nisip fin, apa caldă, se intră așa foarte lin în apă, este absolut minunat. În fiecare zi am fost în altă parte la plajă. Pe această plajă este a doua oară că venim, dar în rest am fost în fiecare zi într-o altă parte a insulei. Și nu doar la plajă, ci am fost și să vizităm. Inițial am spus că o să închiriem o mașină. Nu sunt scumpe mașinile, astea micuțe, gen Fiat Uno sau Peugeot-urile alea micuțe, nu știu cum. Peugeot cât este? 208? Peugeot 208 costă în jur de mai puțin de 25 de euro pe zi. Undeva la... Nu, m-am uitat eu pe Cicar, atâta era. Deci era 70 de euro pe 3 zile să luăm o mașină. Însă transportul în comun funcționează foarte bine, autobuzele circulă regulat, au un orar pe care îl respectă relativ bine, adică chiar foarte bine. Dacă întârzie 2-3 minute, poate 5 minute, nu mai mult, mi se pare foarte ok. Și am preferat să luăm autobuzul pentru că a fost mai comod și pentru Cristi, în primul rând că nu a mai trebuit să conducă, nu a mai trebuit să căutăm loc de parcare, a putut și el să bea o bere dacă a avut chef dacă ar fi condus, nu ar mai fi putut să bea alcool fiind la volan. Și cu mare drag vă recomand transportul în comun dacă veniți în Gran Canaria, pentru că funcționează perfect. După cum spuneam, Bahia Feliz, stațiunea în care stăm noi, este o stațiune foarte mică, nu aș recomanda-o. Aș fi vrut să stăm în Las Palmas, în capitala insulei, pentru că este un oraș foarte mare, are vreo 400.000 de locuitori și ai tot timpul ce să faci, ca să nu mai spun că au o plajă. Ieri am fost la plajă în Las Palmas, absolut superbă, am rămas impresionată. Și am rămas impresionată nu doar de frumusețea naturală a plajei, ci și de toate facilitățile pe care le găsești acolo. Toalete foarte curate, dușuri gratuite,
toate magazinele la dispoziție, facilități pentru persoanele care au un handicap fizic, inclusiv niște scaune cu care să intre în apă erau. Foarte, foarte mult mi-a plăcut. De fapt, și când mergeam la mare în România, îmi plăcea să merg în Constanța, deci într-un oraș mare, pentru că și acolo ai mereu ce să faci, și ziua și seara. Și nu știu de ce au făcut comparația asta, pentru că lumea care merge la mare în România nu prea alege să se cazeze în Constanța, dar mie mi se pare o soluție foarte, foarte bună. Dacă aș mai veni în Gran Canaria, mi-ar plăcea foarte mult să stau în Las Palmas, dar oricum distanțele sunt mici, pentru că insula nu este foarte mare și cu autobuzul dintr-o parte în alta, dacă iei un autobuz direct, nu faci mai mult de o oră maxim ca să mergi de la est la vest sau de la nord la sud. Au autostrăzi, au drumuri foarte bune, nu costă mult transportul în comun, după părerea mea, adică este cam la același preț din România, pentru că și în România, dacă merg de la Turda la Cluj, autobuzul costă 14 lei, asta înseamnă vreo 3 euro, cam așa e și aici. Este ceva similar. Sunt pentru a 4-a oară în Spania, în total, pe parcursul vieții mele, și începe să îmi pară din ce în ce mai rău că nu știu limba spaniolă și mi-am propus ca măcar cuvintele de bază, vocabularul de bază să mi-l formez și să știu așa câteva expresii uzuale, pentru că este tare neplăcut să fii așa în afara subiectului când auzi că se discută ceva în jurul tău. Iar în afară de asta îmi place foarte mult cum sună limba spaniolă, are așa o muzicalitate care mi este foarte dragă și neapărat trebuie să învăț câteva cuvinte în limba spaniolă. După cum am spus, am prins o vreme foarte bună. De fapt, în Gran Canaria plouă foarte rar. Cred că în toate insulele Canare plouă foarte rar. Asta este și marea problemă, dacă pot să spun așa, din punct de vedere al naturii, al vegetației, pentru că vegetație este doar acolo unde irigă omul, unde se fac irigațiile pe lângă hoteluri, în localități, în stațiunile turistice, altfel nu prea crește vegetație și solul este de așa natură, este pietros, este stâncos și nu crește nimic. Vremea în luna octombrie, mă așteptam să fie puțin mai rece, nu știu de ce, dar este vară în toată regula. Într-una din zile am prins, sau în 2 zile au fost aproape 35 de grade, deci foarte, foarte cald, prea cald. Cum este astăzi, astăzi sunt 27, parcă am văzut pe termometrele astea de aici din stațiune. Este numai bine că nu este exagerat de cald și nu te topești atunci când mergi la plimbare și nu te topești atunci când stai la soare. Și chiar vreau să vă arăt ce loțiune de plajă am folosit. Pe asta am folosit-o. Este o loțiune de plajă de la Farmec, de la Gerovital, pentru copii, cu factor de protecție 50. Este extraordinar de bună, extraordinar de eficientă. Scrie că nu are miros și într-adevăr nu are niciun fel de parfum și este rezistentă la apă. A fost foarte eficientă, nu m-am ars deloc, deși am venit la plajă la niște ore foarte nepotrivite și la ora 2 la prânz am stat la plajă, însă asta a făcut minuni. Singurul inconvenient este faptul că este sub formă de spray și este un pic greu, adică trebuie să apeși așa cu forță ca să iasă loțiunea asta de plajă, dar dacă vreți ceva care să vă apere de razele fierbinți ale soarelui, cu drag o recomand, chiar dacă scrie că este pentru copii, este absolut minunată. Și nici nu costă mult, nu costă ca și dermatocosmeticele alea care un spray din ăsta costă 80-90 de lei. La Farmec nu mai țin minte exact cât am dat pe ea, dar între 25 și 35 de lei. Bineînțeles că am filmat foarte, foarte mult spre disperarea lui Cristi, care la un moment dat se și plictisise. Disperarea, da? Acum comentează din nou. O să fac un vlog de călătorie de aici, din insula Gran Canaria, dar până atunci am zis să vă zic așa câteva informații despre ceea ce am găsit aici. O să vă las în descrierea acestui videoclip toate cheltuielile pe care le-am făcut, ca să vă dați seama exact cât costă o astfel de excursie. Știu că sunt informații relevante, informații care interesează foarte multă lume și nu-mi place să
fiu așa evazivă și să nu spun exact prețurile, chiar le-am grupat așa pe categorii, cât am dat la restaurant, cât am dat la transport, ce cumpărături am mai făcut din supermarket, pentru că nu am avut decât micul dejun, v-am spus, asigurat, și am mers cam o dată pe zi la restaurant, nu cam, o dată pe zi am mers la restaurant. Cealaltă masă a fost din supermarket, deci tot felul de salamuri și lucruri de genul ăsta, știți voi exact ce poți să cumperi atunci când ești în excursie. Mă doare un pic gâtul, am răcit de 2 zile, tot trecând de la căldură foarte mare la aer condiționat, trebuie să-mi umedesc un pic gâtul. Și o să încerc așadar să vă las în descrierea videoclipului absolut tot ce am cheltuit. Leuț cu leuț era să zic, dar nu era leuț cu leuț, că e euro cu euro. Se poate plăti cu cardul aproape peste tot, dar am avut și ceva cash în unele locuri, la târguri, de exemplu, pentru că am fost și la un târg, la o piață foarte mare organizată în Puerto de Mogan, o localitate extraordinar de frumoasă, spectaculoasă, construită totul așa pe deal, cu o panoramă, cu o priveliște superbă asupra oceanului. Și da, nu o să mă întind foarte mult astăzi pentru că am venit la plajă și vreau să intru și eu în apă să mă dezbrac. Acum nu am filmat chiar în costum de baie, că nu era cazul. Ce mai voiam să vă spun, un lucru care m-a surprins, deși parcă citisem eu așa din loc în loc, foarte mult nudism se face în Gran Canaria, sunt foarte multe plaje de nudiști care se întrepătrund așa cumva cu plajele astea normale, obișnuite. N-au niciun fel de treabă, nudiștii se plimbă în pielea goală peste tot, fără niciun fel de jenă. Iar topless este la ordinea zilei. Nu toată lumea, dar foarte multă lume face plajă fără sutien, foarte multe femei, și nu se uită nimeni ciudat la ele. Sticla mea de cocktail, Sex on the Beach, este plină de nisip pentru că o îngrop în nisip ca să nu se răstoarne și ca să nu se încălzească foarte tare. Dar din când în când trebuie să mai iau câte o gură pentru că, v-am zis, mă doare puțin gâtul. Deci asta a fost lucru care m-a surprins, nudismul. Și al doilea lucru la care nu mă așteptam, dar care pe mine nu m-a deranjat absolut deloc, ba din contră mi-a făcut plăcere, este faptul că nu se fumează aproape nicăieri. Pe plajă este interzis să fumezi, peste tot sunt anunțuri că nu ai voie să fumezi pe plajă, ceea ce este bine pentru că dacă ar fuma pe plajă, ar fi plin de chiștoace îngropate în nisip, dacă știți la ce mă refer, cum se întâmplă pe litoralul nostru. La terase nu este voie să fumezi. Dacă vrei să fumezi, te duci mai departe de terasă, sunt niște locuri special amenajate. Chiar am pus niște poze pe Instagram și dacă nu mă urmăriți pe Instagram, m-aș bucura foarte tare să o faceți de acum înainte, pentru că acolo postez în timp real tot ceea ce văd frumos, tot ceea ce mi se întâmplă. Contul meu pe Instagram este ioanaspune.ro și dacă aveți cont pe Instagram, urmăriți-mă și acolo, pentru că m-aș bucura foarte tare. Și da, cam astea ar fi lucrurile pe care am vrut să vi le spun despre excursia noastră în Gran Canaria. Încă un lucru care mi-a plăcut foarte mult la agenția asta, TUI, cu care am venit. În avion puteai să-ți cumperi loc, așa cum se întâmplă la toate agențiile low cost, să-ți alegi tu locul contra cost, lucru pe care, bineînțeles, noi nu l-am făcut, că am zis că nu mai dăm bani degeaba. 30 de lire, nu, între 15 și 30 de lire costa să alegi locul și am zis că nu are rost pentru cele mai puțin de 4 ore cât a durat zborul să plătim în plus. Însă, spre deosebire de Wizz Air, de exemplu, unde dacă nu îți plătești locul și călătorești împreună cu partenerul sau călătoresc 2 persoane, unuia îi dă loc în față și celuilalt la coada avionului, la TUI ne-a dat locurile unul lângă altul. Când am venit 11C și 11D, bine, eram despărțiți doar de culoare, iar acum la întoarcere deja am făcut check-in-ul și am primit locurile 12A și 12B. Deci chiar dacă nu îți cumperi loc, încearcă cât de cât să potrivească și să aranjeze locurile astfel încât să nu fii la mare distanță de cei cu care călătorești. Un mare plus pentru agenția TUI. Cam acesta ar fi videoul de astăzi. Nu m-am întins foarte mult pentru că v-am spus, vreau să profit de ultima zi pe care o avem integral la dispoziție aici în Gran Canaria. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video,
dacă a stat cu mine la o cafea, iar eu la un cocktail. Vă mulțumesc foarte mult! Dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!